Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la primul episod din Minecraft. Ia uitați ce fac. Uitați-vă doar. Te bat! Uitați-vă. Uitați-vă ce am făcut. What the fuck? What? Ce bag, nisipul în aer. Și-am găsit și o peșteră. O peșteră. O peșteră. Da, sunt. El este cam nab. O să dau un pic mai ușor. Că Sau de prea tare. Da, am mai vrut să filmăm încă un episod. Deci, am vrut să filmăm acum 3 episoade. Deci, până acum, ăsta e al 3-lea episod. Dacă nici ăsta nu este... De fapt, este primul episod, dar este a 3-a oară când filmăm. Și, Sebi, te rog frumos să vorbești un pic mai tare. Nu știu dacă aș putea, că tu ți telefonul la 15 metri în depărtare. De tine. O să facem un crafting table. Îmi fac și eu. Nu-ți face tu! Să nu faci crafting table, să nu faci. Deci, dacă ai făcut un crafting table, te omor. Am făcut 2. Și fac bețe. Crafting table. Unde? Stați un pic. Și da, am revenit. Unde? Sunt aici, am pus crafting table. Am găsit două, una gri și una... Eu am găsit un mor. Vino mă încoa. Unde ești? Bă, unde? Tu stai tu pe oi și le omori. Am un golden apple, am un golden apple. Nu mi-am. Dă-mi mie. Imediat dă-mi mie. Vin după tine. Nici dacă știu, Dacă te pe și te omor. Că vin după tine. Mă vezi? Mă vezi? Ce pe loc? Te văd. Unde ești? Vin spre tine. Ia. Da, mă vezi. Zi mai repede. Mai mă vezi? Dacă vin cu sprintul. Mă vezi? Da. Ce vrei la câteva tipuri și acolo? Da. Dă și mă mor. Nu mă. Adică n-am niciun mor. Stai aici, să nu faci nimic, niciun item. Doar stai. Și privește-mă cum fac eu chestii. Doar stai, că vreau să... Azi vreau să facem... Ce ai mai făcut? Târnăcop. Bă, ți-am zis să stai că-ți fac eu unul de piatră. Să nu mai consumăm lemnul. Ești prea prost și vorbește mai tare, ți-am spus. Păi dacă... În fine. Eu plantez. Tu plantezi! Bravo. Nu mai poți să... Am nevoie de o piatră. Mamă, m-ai îndezvat. Ți-am zis să stai și să nu faci nimic. Ce ai făcut? Ți-am plantat tu, da. Ia ce ai făcut, vină încoa. Vină încoa, să-ți dau ceva. Peste bun. Mi-ai făcut Ce ți-am făcut, ia? târnăcop? Nu ți-am făcut. Te poate. Ia. L-ai luat? Nu. Ba da. Bă, nu mai da mine. Ți-am dat boost. Ei. Mai am încă o iarbă ca să pot să plantez. Unde e? Tu du-te, taie lemne. Bă, ți-am zis, stai. Nu mai da. Stai că nu-l dau. Gata, nu mai da. Stai că mă, că n-am dat. Deci, vină încoa. Vină la lemne. Vină lângă mine, ți-am zis. Nu vi te bat. Acum. Unde ești? Vină mă încoa. În spatele tău sunt. Ia să-mi sătul. Ia de aici. Și cu... Uite de acolo un topor. Da, și cu el să tai lemne. Frumos e. Du-te mă și taie lemne că te omori. Gata. Mai repede. Nu vreau. Ți-am zis du-te taie lemne că am nevoie de ele să fac torțe. Și? Ce mai treci pe mine? Hai mă, du-te taie lemne. Dar ce fac acum? Cât lemn ai? Până acum, nu știu.
Dă-mi încă toporul și du-te la minat. Dă-mi cu toporul. Am 5 lemni. Dă-mi toporul. Dă-mi cu toporul și du-te la minat, te omor. Îmi fac sabie și te omor. Nu, destrăbolat. Ai târnăcop? Da. E bine. Care de mine? Ai căzut, prostule. Bani. Ai căzut pe jos. Și eu n-am cum să dau în tine că tai lemne. Am să vinez. Și eu ce ți-am zis mai devreme? Să te duci. Abia 5 minute am filmat. Da, o să dureze mult. Cât? 14 minute, nu? Bă, mai sapă în partea santă ca să... Și am uitat să zic, adu lemnul încoa. Sau lasă numai. Îl iau pe urmă de la tine. Fac un cufăr ca să ținem... Ce vrei, mă, să ții? Să ținem itemele în cufăr. Care Da, nu... da, fă. Hai. Mai repede, te rog. Nu vreau. Hai, lasă că fac eu. Fac eu, men. Țineți lemnele. Hai, bine, unde ești? Da, te Aici. văd. Fac sobă. Cum să faci sobă? Gata, știu, hai, fă. Fă o sobă, hai. Ce vreau să fac cufăr de asta așa? Eu am făcut și soba. Mere, să joarem acum. Am un golden apple. Dă-mi. Da, tocmai ție ți-l dădeam. Fii atent, te văd. Oh, mă, gata, șeful, gata. Băiatul, să nu e nimica din... Ai pus de alea? Ce? Ce Furnal. Să nu e nimic din furnal, da? Cine dracu umbrăne? Vezi că pun cufărele. Unde le pui ea? De fapt unul, că unul am. Hai, pune-l. Am pus invers. Lasă-l așa! Să nu-l spargi. Nu, lemne trebuie. Cu iarba. Cu asta nu. Și asta nu trebuie. Gata. Hei, ți-am zis în chest. Ce iei? De ce le-ai luat? Nu, Ce ai luat? Nu mai mica. Ce-ai pus în... Tot le-au parte. Dar avea unul. Dar de ce tu umblai tu cu astea? Avem două de la ceva. Nu, dar de ce umblai tu cu asta? Bă, tu ești prost, mă. Da, știu, nu? Dă-mă cu astea. Și cu asta. De-abia 8 minute. Abia aștept să-l pun pe net. Dacă o să-l pun pe net. Da. Mă duc să minez altundeva, că aici nu găsim niciun cărbun. Du-te. Bă, tu ești prost. Știi câți cărbuni am eu? Câți? Cât crezi după tine? Niciun. 11. Ia, Vrei să-ți arăt? pune în chest. Dacă e de omor. Că vreau să fac torțe din mine. Vino cu. Uite în ce. Uite-te. E pus? Dă-i încoa. Pune în chest. Nu. Pune în chest dacă nu te omor. Da. Te omor, fii atent. Mănânc mărul. Am doar bune, mă fac torte și minez altundeva. Vezi ce bătăiță-i dau eu la gură. Să vezi ce bătăiță-i dau eu lui ăsta. Stați un pic. Gata. Și da, am revenit. Și am revenit cu Sebi. Să mă vin încoa. Nu-ți dau, mă, bătaie. Vin încoa.
Ah, mă, Sebi, să facem și noi seria asta frumoasă. Îți dau ceva dacă vii. Îți dau un pui. Nu aici, mă. Unde ești? Știi unde sunt? Da, de ce ai plecat pe de acolo? Da, că vreau să mă pot. Și da, salutare tuturor, eu am fost Marin, el a fost și o să încheiem acest episod chiar acum.